Concertul primăverii de George Coșbuc. Iar acum din crâng veni și cu o veste bună. Iarăși e concert, copii. Merg și eu și tu să vii. Mergem împreună. Vrei programul lămurit? Stai puțin să caut. Cucul, un solist vestit, de printre alte țări venit, va cânta din flaut. Cântăreața dulce în grai, cea numită Perla, cântăreților din mai, dulce va doini din nai, multe doine, Mierla. Va întona apoi un psalt, imnul veseliei, corul dintr-un fag înalt. Vor cânta în sopran și în alt, graurii câmpiei. Turturelele în tenor și alte voci măiestre, toate după glasul lor. Vor urma, după acest cor, fel de fel de orchestre. Voci de gaițe car fac să scoboare ploaia și într-o scoartă de copac o să bată tic-a-tac tatul gheunoaia. Iar național apoi, cu 80 și alte hanguri, glas de fluie și cimpoi, pit palat și cintezoi și un taraf de granguri. Se vor pune apoi pe joc până chiar și surzii, când vor prinde dintr-un loc să ne cânte hori cu foc din tilingă sturzii. Vom cânta și noi ce-om ști, cântece din carte, și de va putea veni vântul și el va doini, că e dus departe. Cine-i contra să-l vedem, ca să știe soții? De aveți chef, tovarăși, bem, ura în cer, cu toți avem, mergem dar cu toții.